că e vorba de Molen, nu există niciunul pe foamea asta, uite-le. Hai, fraților, hai că avem treabă, nene, hai! Scuzați, s-au întârziat. Îți scrii un scaun liber lângă o bunăciune special pentru tine. Gata, băieți, începe paranghelia. Darul diseară după ce poști mireasa, s-a priceput? Băia toată lumea atenția la mine. La coborâre toți primiți buletinele pe care la întoarcere mine înapoiascu. Ia să vă aud. Abțibil după ele, dragă. Așa, tanti Angelica. Ei, păi vezi. Dacă nimeni nu mai răspunde la telefoane, poate să te sune și mata, înțeles? Mama n-are mobil. Nici să nu iei, că te încarcă la minut. Păi ce faci? Stai mă, stai așa, că nu știu ce. Manivelă? Deci nu da vreo veste proastă. Vrei să-i faci companie Stai, lui la mai- răcoare sau cum? Ai răbdare. Nu știu ce are, mă. Nu știu ce are. Și ce fac acum? Zi ceva! Păi, nu știu, trimite-i la votare și o rezolv eu între timp. Toată lumea în colonarea și după mine mergem la vot să nu ne facem de râs, să nu dezamăgim. Deci explic o dată ca să fie mai clar. Pentru fiecare vot primiți suma pe care am stabilit-o, da? Dacă vă întoarceți fără abțibildul, nu se pune, chiar dacă v-ați dat jos. Punem abțibildul fiecare în dreptul la fiecare aici pe tabel, bine? Hai la vot! Băi, frumos pe marginea drumului, să nu ne zăpăcească vreunul cu mașina, hai! Nu vreau să aud că ați fost cu mine și v-am tratat pe nasoale, da? Că ăștia ziceau să vă dau pâine cu pateu. Dar am zis că dacă mai are la de reparat la mașină, să vă dau și ceva călduț așa, ca să vă simteți bine. Hai, ia. Ia uite. Ciorbiță, călduță, și un pic de cărniță, ia uite. Vă dă tata la toți să vă încălziți. Dar până atunci, hai noroc și să trăim bine, că viața e scurtă. Nea Vasilică, mai pune câte un rând și pe urmă gata. Că dați cu ștampila pe opoziție și ne facem de căcat aici în județul în care am promis. Da, lasă, dragă, nu ne mai aburi acelea cu ciorbiță și țuiculiță. Mai bine spune când plecăm, că eu am nevoie de bani ca să-mi fac gard. Bani, bani și iar bani. Numai la bani visează poporul român. Dar, mata, de ce ai venit? Ca să te împlimbi cu ticul pe autobuz? Eu zic să avem grijă ce spune și noi cum ne comportăm. Că doamna are o poveste de viață tragică. Eu, spre deosebire de dumneata, de voi toți, am venit pentru o Românie mai bună. Am venit pentru că am convingerea că ai noștri o să se țină de cuvânt și că nu o să-și mai trimite cei mai viteji fii la moarte. Iertați-mă, soția mea vrea să vă întrebe dacă va muri cineva. Da, soțul meu. Doamne mea. Mai avea 2 săptămâni, se întorcea acasă. Mi-au spus că a murit ca un erou. Ce folos că m-am întors cu steagul României de la cimitir? Credeți că m-a băgat cineva în seamă după aia? Credeți că mi-a explicat și mie cineva de ce a trebuit să moară soțul meu în Afganistan? Hai bă, Nino, două dracu. Le strici cheful la toți aici înainte de ciorbiță? Toate alegerile din România au fost fraudate. Au fost create și perfecționate mecanisme ale fraudei absolut scandaloase. Sondaje de opinie mincinoase, turism electoral, liste suplimentare, voturi anulate ale oamenilor vii și voturi valabile ale morților, imense sume de bani și produse pentru mituirea cetățenilor săraci. Eu nu mai vin alături de voi pentru că v-au mințit, pentru că v-au furat, pentru că vă pregătesc în continuare tot ce este mai rău. Pentru că se pregătesc în continuare să vă bage mâna în buzunar, să vă taie în continuare pensiile, să vă pună să nu mai puteți trăi în România. Dacă acești oameni nu se opresc, vor face ca România să fie pentru mulți ani de acum înainte o pată albă pe harta Uniunii Europene. Coi nu e foame. Atunci jocul mic și joc de glezne, că avem treabă.